cine e? Păi dar trebuie să ții cont și de condiții, când trasezi un teren, trebuie să fie liberat. În primul rând pentru dumneavoastră, că va trebui să vii cu buldozerul și dai peste ei. Și trebuie să chemi să trasezi odată. Și ne-a rezolvat nimic. Așa că... Dați-vă să nu dați, că vă bunărim. Păi n-ai cabină de vopsit? Așa e când vopsești în câmp. Bine că n-ai vreo capotă, ceva de vopsit. Mi-a zis Bianca ceva acolo. L-am luat, da, gata, e luat. Mi-a spus. Am cumpărat și lemnul. O fac. Azi a venit Florin, meseriașul, dar a fost doar în trecere prin București. El stă în Giurgiu și de asta că se grăbea și el foarte tare și de dimineață a venit și am făcut necesarul de fier. Ce ne trebuie niște rectangulare și niște prostii acolo. Deci asta ar fi extrema servituții. Acum cam la aproximativ 4 metri e următoarea, asta ar fi servituție. Da, e bine. Ăsta de aici este drum de exploatare. Ăla de acolo, ăla lung, este strada Stejarului, este drumul primăriei. Eu atunci când am venit, că ai văzut acum, erau șanțuri, băgase lama. Da. Că se vede. Da, a băgat lama. Acum sper a doua zi după ploaie să se poată intra. Eu acolo am rămas înțepenit. Atunci, acum Deci nu mai, mașina aici nu rămâi, acum nu mai rămâi. Acum piatră să bage, de unde să termină asfaltul, dacă a băgat piatra am mărit și noi prețul și cu asta eu basta. atunci am luat-o, am ieșit, am zis să, pe lângă pădure, vreo 70 de metri e drum, dar e tot așa de pământ până dai în ăla cu piatră și dacă a băgat de acolo la tine. Da. Ăștia-s de esență tare? De fac, nu? Hai că totuși nu-i brat. Nu mai făcut să fac. Hai mă, că n-am dat banii degeaba, nu-i brat. Bradul, să faci cu bradul. În bradul la a doua ploaie era pa. Să fac, dar nu poți să-l bați, că se putește. Da. Stai să mai iau pe el. Hai că îi dau eu la Lasă că iau eu. Lasă-mă. videoclip. Sunt cu videoclipul, a? Azi că iau eu pe râs. Nu, că asta deja ne ducem în partea aia. O să pui acum pe aici. Aha. Aici sunt curios unde o să muște. Că pe aici mai trec ea fizic, Florine, mai trec cu tractoarele. Uite, că am venit, că așa veneam cu băieții să curețe, îi Nu, puneam... păi dar nu veneai fără mine, eu știam că aici sunt, eu știam, nu mă, eu te-am zis, la mine nu mă minte etera suprapus peste Google Maps, nu mă minte, îți găsești și gaura de șarpe. Dacă e lăstăriș, nu găsești nimic. Dacă e liberat, Măi, lăstăriș. Uite, vezi ce zic, că terenul vine un pic așa. bineînțeles că E așa. Da. Asta îți spuneam. Se trage un pic. Adică vrei să zici că nu e pe aceeași aliniament? Nu, e un pic așa. Nu e puțin plecat. Da. Da, e așa. Deci acolo ai țărut să-i dai. Stai că eu mă duc cu ăștia mai încolo. Am luat țărușii ăștia, oameni buni. Să mă duc cu ei mai încoace. Să mai vedem trasamentul. Uite, o să-i las aici așa. Așa. Și să mergem înapoi. Asta o să dispară de aceea, știți, nu? Da, că o să e... Asta ziceam și lui Florin, pe aici trec fizic tractoarele. Dacă văd că sat, cred că o să loculească. Depinde de tractorist acum, știu eu. Oricum o să aveți aliniamentul acela. Da. Oricum. Numai
Normal ar fi să-l ocolească, ei știu dând sărușă de astea. Da, dar trebuia unul de beton să-l dau cu spray de lemn, să pară că e de lemn. Și când intrai, spărgea baia și îi trecea pofta. Da, rezolvat. Am băgat omul în belele. Păi dacă răutatea lui este atât de mare încât să... Aoleo, chiar mă să ducă. Da mă, dar e la mod acum cu portocaliu, știi? O tentă așa, un vânt așa. Da. Uite, deci sunt doi acolo, acolo e servitute. Dar cum dracu ori intra două mașini una pe lângă alta, mai greu. Păi, nu, și celălalt lot, nu? Sau cum e? N-are celălalt, nu e, nu sunt două servituți lipite. Nu există drum, un drum de acces să aibă 4 metri. Orice drum are, în actele primăriei, este la 9 metri. 9 metri și 11 metri. Nu, poate sunt reglementări noi. Drumurile de acces. Sunt reglementări noi acum, dar astea au fost făcute și lotizate acum 20 de ani. Înțelegi? Eu știu cum e în Berceni. Am văzut acolo. Bine, e loc de o mașină. De o mașină. Las că o să facem cerere să pună sens unic. Normal fi ca de asta putea să modificați, făceați Ce să mai luăm din... Nu. dezmembrare. Nu, e prea complicat. Da, e o gază de... Nu. Știi ce o să avem de făcut? Mai avem un pământ mai încolo la 100 de metri. Și ăla o să-l lotizăm, ăla nu-i lotizat, știi? Ăla îl lotizăm, dar suntem la mijlocul servituții. Ce ne retragem numai la noi, n-ar avea rost. Știi? Aici, la marginea servituții, mergea. Nu mai dă lăstărișa în parc. Hai mă, te plângi de 20 de centimetri de lăstăriș? Ia zi, asta e pui. Păi cum, n-ai văzut la Tărtășești ce era? Acolo e bine, eu dat. Da, știi că am chemat pe un băiat și a venit și la Ras? Păi, La Ras? nu-i normal. Da. Uite, că știam, mi-aduceam niște bandă de aia de la servici. Nu, cu ea vântul. Am și eu acasă. Nu, păi se leagă. Eu am de aia de poliție. Nu, ia cum să ia vântul? Știi ce scrie pe banda mea? Policia. Păi nu, mi-aduceam de Policia. aia cu Prime Telecom. Mi-a dat-o unul din Spania, cu Prime Telecom, a? Da. Când vii și când... Dar mă chem și pe mine când tunzi, că vin și eu pe cuvânt, că-mi place. Și dacă vrei, cine o să vină să tundă? Un băiat sau doi băieți? Da, nu știu, vedem 2 băieți, 3 băieți. Auzi? Eu știi ce propun? Dacă ești de acord, că tu știi relația cu băieții și așa. Pot să bag în portbagaj un grătar portabil, o măsuță de-aia. Să le facem un grătar, dacă crezi că e cazul. Da. Îmi spui dacă e, dinainte. Și mă pregătesc, da? Că știi ce, aerul ăsta îți face foame. Mai ales când o fi... Băieții care i-am, bine, nu? le e Da. sete mai mult. Haideți să nu nu foame. Păi lasă-mă că îți dai Sau să seama și mergem set. așa și ne ducem pe partea Da. aia. E bine așa, că dați-mi. Să vedem și pentru... E bine așa, să luăm pe partea aia. Hai să mai iau și pe ea la alții. Da, luați-mi după aia. Păi auzi, ia decât cât îți trebuie. Păi nu, că ne întoarcem pe partea. A, ne întoarcem pe partea aia? Ok. Mama, așa lungi sunt, mă? Ha? E egală distanța lotului ăluia cu ăstuia? Păi, Este că se duce așa. Se duce așa, nu? Cum se duce? A, și tu zici că de-aia se duce așa și de-aia nu putem să... Bine, mă. Auzi? Da, știi ce te rog? Tu îi spui lui Bian care costă 12 milioane. Că pe mine mă iau... nu voia. Da? Bine. Aici am hotărât eu. Bine, gata, tu, la tine reacționează altfel, e normal. Pe mine de nu mă luam șuturi de... Că ce, că așa am vorbit noi, Păi că... nu, te loagă, adică vorbești de la început. Da, dar ai ca să văzut și tu înțelegi exact cum ce a vrei. fost situația.
ce să fac, mă, dacă l-am sunat pe domnul Ungureanu și îl prindeam, ba pe traseu, ba pe la benzinărie, ba pe stai că trebuie să plătesc la penny, stai că nu știu ce. Asta trebuie să vorbite cum trebuie. E. Și când vorbiți la început fix ce aveți de discutat. Păi nu, că data viitoare știi cum o să fac? Nu mai discut la telefon, discut pe mail. Dar bine, am vrut la telefon ca să urgentez puțin situația, știi? Se poate rezolva și la Da, pe telefon, mail, că da? ce e pe mail, Se cade de acord, nu? ce e pe mail rămâne scris. Asta merge să le iau motocoasa aia, nu? Păi cum să nu merg? Dă să... La nu și măceșul. Păi că dar e- stai are că e, disc. dacă e cu disc, n-ai treabă. Are disc, Cu da, discul cu- merge, nu cu Dacă gută. gută, nu, nu. Păi da. Cu discul, da. Mhm. Merge. Pe ce e, pe benzină? Da, e benzină, Aha. pe electric, dar dacă îi pun să ia și generatorul, nu e o... Ia, stai să-l țin eu. Lasă-l la mine, ca să vă prezint și aparatul de luat de luat instantanee. Da. Comunică cu satelitul. Stai să vedem ce marcă e. Nu scrie marca. Ba da, uite aici marca. Da. Deci zici că 4-5.000 de euro unul din ăsta. Dar bine, cu tot cu licențe. Cu tot cu licențe, La nu? și stație 12. Păi și cu stația ce? Adică ce faci în plus? Măsurăm poduri, drumuri, tot ce e de precizie mare. O stație e ceva central și mai are niște sateliți din ăștia, unul încolo, unul încolo sau? Dă puncte de coordonate de GPS, le Așa? bagi în aparat, după aceea calculează singură. Aha, aha. Mamă, ia uite. Ai dat 50 de lei pe ăla la bricolaj. Pe ce? Pe ciocan. Mi-a luat prima dată. Nu, că mă uit că eu le iau de la târg, că-s mai ieftine. Dar la bricolaj au nebunit ăștia. O menghină de nu-ți cere milioane multe pe o menghină. Mhm. Păi 8 milioane o menghină la bricolaj. 8. 8. O menghină mai țăpănoasă așa. Cred că tot un pic în interior, nu? Cred că sunt de felice de Auzi, Florine? Da. Fii atent, banda aia ce ai zis tu, poți data viitoare să o iei la tine, dar știi cum o punem? Trebuie dublat. Că la una singură ți-o ia vântul o rupe, nu că trage cineva. Da, da, asta după ce eliberați. Da, da. După ce tundem, Că da. n-am să o prinzi acum. Păi nu, zic data viitoare că venim o singură dată, când vine și el cu băieții o să tundă Normal, face și după aia montează și banda. Sau una mai groasă, să fie mai groasă. Păi nu știu cum, ai o singură grosime, nu? Da. E, o dublăm. E, și vezi tu cum e treaba asta cu servitutea când începe ăsta de aici să-și facă gard. Când începe și ăsta la altul să-și facă gard, și s-au Nu mai